Cine e drăgălașii ăștia drăguți? Tu și tu. Nu, Becky. Becky, apăsă. Rămășile. Drăguțule și fetița. Ea e fata. Da, ea e fata. Și el e băiatul. Deci, și el încearcă să mănânce. Nu. Drăguțile. Și ăsta e parul. Uite aici e locul în care se relaxează. Nu, filmez. Eu filmez asta, geniule. Filmez. Și aici sunt aici care au locul lor, dar nu se vede, e prea întunecat. Aici e puietul puțin. Da, drăguț. Wow, iau-te un avion! Unde? Pozează! Nu pot, filmez.